Dansează! Dansează și tu! Ce? Dansează și tu, ca dansează Maria! Ah. Da. Bună seara! Mă bucur să fiu aici, sunteți foarte frumoși. Sper să nu fie prea ciudat din prima. Iubita mea este o femeie supersticioasă. Odată sughițeam incontrolabil și ea a zis să mă sperie ca să-mi treacă sughițul, că așa se spune că ar funcționa. A venit la mine și mi-a zis: Dan, sunt însărcinată. Ah, îl cheamă Dan. Vă dați și voi seama că de atunci n-am mai sughițat. De 3 ani de zile n-am mai sughițat, da, de la avort, de atunci. Da. Iubita mea s-a hotărât să slăbesc. I-am vrea binele. Tot timpul îmi spune: dacă speli vasele, meriți să dai și cu aspiratorul. De data asta mi-a zis să mănânc salată, să nu mai mănânc carne. Și mi-e greu, pentru că uneori cedez nervos. Îmi vine să mănânc mâncarea câinelui. Mă uit pe plicul lui, scrie: iepure și vânat cu textură de rahat, e tot ce am nevoie. Mi-ar plăcea să arăt bine. O singură dată am fost și eu la sală, a doua zi a trebuit să-mi fac un remene. Serios, uneori am impresia că părinții mei l-au născut pe fratele meu mai mic ca să aibă celule stem pentru mine. Da. E bun. Mersi. Oh, ce drăguț, e peste lui. Știu că nu se vede, dar uneori mă uit la filme porno. Doar pentru poveștile alea de la început. Pentru intrigile alea clasice. Gen băiatul cu pizza, le știți? Și mi-am dat eu seama că unele nu prea se potrivesc la noi, în România. De exemplu, aia cu clienta și zugravul. Tot timpul la final, clienta zice: n-am bani să plătesc, cât de mult trebuie să ți-o... Un zugrav de la noi i-a răspunde cu: ei, cât considerați dumneavoastră? Pentru o mână de amorță, oameni suntem. Cine v-a lucrat aici? Eu și prietena mea suntem de ceva ani buni împreună, dar... Într-o zi, ea mi-a zis: Dan, vezi că vara asta o să ne căsătorim. Și eu imediat i-am zis: da. Pentru că altfel ea s-ar fi oprit din ce făcea și eu mai aveam un pic. Da. Două naibii de restul vieții, secunda aia trebuie să conteze. Și acum suntem căsătoriți. Suntem căsătoriți și am momente când nu știu dacă o cunosc cu adevărat. Cine e femeia asta? Ea seara merge la culcare și adorme la documentare din alea despre femei care își otrăvesc bărbații. Casa o liniștește. Gândul că într-o zi o să aibă casa doar pentru ea. O să poată să cheme un zugrav? Nu știu. Oh, Dan, joacă tare! Maria... Cadou de primată, votul decisiv cred că e la tine. Dan. Eu pe Dan Birta și-l știu. Când s-a ridicat cortina de fier și l-am recunoscut pe Dan Birta și am zis: da, e bine, Dan Birta, pentru că știu că este un om foarte amuzant. Mulțumesc, atât de la mine. Onorată comisie. Sper că sunteți bine. Toți, și eu sunt bine. Mă consider un om norocos. Am agățat o tipă în oraș. Am trecut-o în telefon ca blondă terasă 1, știind că urmează vremuri bune pentru mine. Dar, cum se întâmplă uneori în viață, ne-am căsătorit. Pentru că ea își dorea foarte mult. Și știu că există mulți bărbați care se tem de căsătorie, poate și printre voi. Și aș vrea să vă liniștesc, că chestia asta cu să stai cu o femeie toată viața nu e așa grav, e ok, da? Vreau să vă spun că și eu am trecut prin asta, da? Eu am identificat exact momentul când am știut că, dacă ar fi să mă căsătoresc, ea e aleasa. Eram acasă, la calculator și mă masturbam cu gând... Ce? E 2022, e ok. Și oricum, de la o vârstă, trebuie să sufli nasul înainte de procedura asta ca să respiri bine, să nu leșini naibii la monitor. În fine, îmi imaginam că sunt cu prietena asta a ei,
Are o prietenă superbă, e foarte frumoasă și îmi imaginam că sunt undeva cu ea pe o pajiște pustie și facem sfântul sex și i-am șoptește în ureche. Îmi zice, mă, Dan, trebuie să ne oprim, că ne aude părintele. Că în capul meu noi făceam și turul mănăstirilor. Nu e nevoie de o poveste uneori. Dar deodată iubita mea intra peste mine. Și vreau să fie foarte clar, îmi iubesc soția enorm, da? E viața mea, n-o merit. Știu că ea se uită în seara asta la televizor. Și aș vrea să-i spun direct, da, iubito, cred că ți-ai dat seama, de Raluca e vorba, să nu știe, să nu ești de seama. Știu că și Raluca se uită. Ele se uită împreună la Stand Up Revolution. Și vreau să-i spun, Raluca, mă gândesc la tine în fiecare noapte. Sper ca prietenia dintre voi două să dureze pentru totdeauna, ca să apuc să te văd. Pentru mine poți oricând să fii blondă terasă 2. Dar să revenim. Iubita mea a intrat peste mine și a văzut tot ce se întâmpla. Poza ta, Raluca, pe monitor. Și m-a văzut cu pantaloni în vine, în ceea ce pot numi cel mai vulnerabil moment din viața mea. Ea, practic, se uita cum din mine se scurge și ultima picătură de demnitate umană, da? În jos, pe picior. Okay. Ea s-a uitat la mine și mi-a zis, Dan, sunt foarte obosită în seara asta, te rog să scoți tu câinele la plimbare. Și în momentul ăla, am știu că ea e aleasă și că asta înseamnă căsnicie. Ea să fie ok cu fanteziile mele și eu să-i plimb javra. Totul e ok, totul e în regulă, cât timp corpul meu nu atinge plombele tale, Raluca. Și știu că după seara asta nu o să-mi fie ușor, îmi dau seama de asta. Va trebui probabil să plimb câinele ăla tot restul vieții lui. Sau, na, până când unul din noi doi o să moară. Ar fi ok să moară iubita mea întâi? Pentru că în felul ăsta Raluca poate vin la mormântare și apucăm și noi să stăm mai mult de vorbă. Poate se leagă ceva, poate ajungem un cuplu, cine știe. Și chiar dacă într-o zi Raluca o să-și dorească mult să ne căsătorim, eu știu foarte bine că Raluca are o prietenă super mișto. Dar Raluca de Simona vorbeam, e superbă. Roag-o să se uite la Stand Up Revolution. Mulțumesc. Bună seara. Nice. Bună seara. Onorată comisie, stimat public, sunteți foarte frumoși, în cel mai sexual mod posibil. Voi ați plâns după ce v-ați despărțit? Da. Sau sunteți psihopați? Eu am plâns. Și lumea zice că timpul vindecă rănile. Mie mi s-a părut mai degrabă că mi le-a îngropat. Cum încearcă câinele meu să îngroape mâncarea în parchet? Așa cu nasul. Prost! Câinele mi-a aduce aminte de foste relații. Merg cu el pe stradă, el se desparte de ce a mâncat și eu trebuie să strâng. În punga aia văd doar traume vechi de rahat. Trebuie să merg înainte cu capul sus, ca și cum n-aș căra nimic după mine, de ani de zile. Nu vreau să calce altcineva în ce am pățit eu. Eu nu știu dacă aveți câini, că nu știu ce aveți acasă fiecare, dar
Ați pățit vreodată să vă jucați cu un câine mic, să vă sară în brațe, să-l mângâiați, să dea din coadă și să fie vesel, cine-i băiat? Și deodată să ți se scoale? Ce că e mic și cald și te iubește. Nu? N-ați pățit? Atunci nici eu n-am pățit. Evident că glumesc. Sunt într-o relație și nu-mi suport câinele atunci când nu ne lasă să facem sex. Ne dezbrăcăm și noi, vine și sare în pat în loc să se uite ca tot omul. Mă enervez cărât, mă enervez cărât. Bă, rupe. Foarte bun. E bine. Nu știu de ce face asta. E gelos, vrea să fie el cu iubita mea, să o ia, să plece în lume. Nu mă prind. N-are cum, e câine, n-are un leu, e prost, îi lipsește o doagă, o doghi-doagă. Care-i faza? Pur și simplu îmi vine să-i dau un șut. Așa că, mai bine, încerc să fac din asta ceva pozitiv, da? Închid ochii și îmi imaginez că nu e câinele meu acolo. E o altă tipă. O prietenă de-a iubitei mele. Nu o să-i zic numele în seara asta. Raluca Stoian. E prietena ei din facultate. Și atunci când câinele vine cu nasul lui umed și mi-atinge fundul meu gol, eu mi-închipui că era Luca Dorie puțin răcită. Că știu că nu s-a vaccinat. Și toată lumea câștigă. Mai ales câinele meu. Ah, Doamne. Eram la mare, într-un camping. Eram și eu cu câinele meu. Și acolo era o cățea, fără stăpân. Toată lumea o știa. În fiecare zi ea se juca cu câinele meu. Îi mânca mâncarea, îi bea apa, după care pleca să se cu ceilalți câini din vama veche. Înțelegi ce facea? Eu nu mai țin minte cum o chema, cum îi zicea lumea, dar hai să zicem că o chema Diana. Și într-o zi mi-am auzit câinele plângând, m-am dus să văd de ce plânge. Se uita fix la cățeaua Diana, care era călărită de doi dulei de pe acolo. Nu știu de ce am făcut așa. Și mi s-a frânt inima. Că mi-am dat seama că e normal să plângă, pentru că el e cățel, el are lăbuță, da? El nu are deget opozabil să se poată masturba când vede așa ceva, nu? Cum am putut eu să fac când am prins-o pe Diana cu ea în cort, da? Eu am putut să fac, de ce Diana, de ce? Nu? Dar el n-are cum, că fizic n-are cum să apuce, că nu i-a dat Dumnezeu, n-are, că asta înseamnă viață de câine, da? El trebuie să hârșie de parchet sărăcuțul, mă calar tata. Și pur și simplu m-am dus la ea să o gonesc. Marș înapoi în Brăila de unde ai venit. Uite-l, mă! Băi! Hai, mă, Dane, urcă-te peste ei! Bună seara! Băi, dar nici nu am apucat să vorbesc. Băi, doar când intră pe scenă cu fața aia dubioasă. Bă, e perfect. Este chiar dubiosul perfect, așa cum l-am numit eu. Are nivelul perfect de creepy. Exact cât trebuie cât să râzi. Eu nu știu dacă Maria râde cu atâta poftă de funny sau că e frică. Eu încă n-am... Onorată comisie.
Pe mine mă omoare când intră cu onorată comisie, deci pe mine mă distruge. Onorată comisie. Nu știi dacă zice glume sau o să scoată mitraliera să ne omoare pe toți. Deci are o față de nebun. Este absolut perfect, e un personaj unic. Cred că am avut noroc până acum. Pentru că din prima zi când ne-am cunoscut, eu și iubita mea, parcă ne-am potrivit cumva. Ea era anarhistă, eu feminist și încă sunt feminist, deși nu înțeleg ce e atâta vulvă. Gluma asta merită un standing ovulation. Când am cunoscut-o, ea avea motocicletă și pantaloni de piele. Era o fată rea. Ne-am întâlnit la o petrecere de revelion. La miezul nopții i-am spus cele rele să se spele. Și i-a plăcut, a zâmbit. Știți cum e la începutul unei relații? E superb. Acum te-ai prins? E mult sex. De dimineață până seară. Până când ai impresia că trebuie să-ți declari penisul la poliție. Că o fi armă letală. Și îl reține la secție. Pe Baltazar. Era foarte palpitant la început. De fiecare dată când ieșeam în oraș, ne întâlneam întâmplător cu motocicliști din trecutul ei. Tot timpul altul. Tot timpul numele lui era un prieten vechi. Liniștește-te. Dar anii au trecut și simt că ne-am schimbat amândoi puțin. Eu am început să merg la psiholog. Încă aștept să-mi iasă rezultatele. Și ne-am și căsătorit. Da, la psiholog am aflat că m-am căsătorit pentru că nu suport să fiu singur în casă. Și așa e. Că e chestia asta, nu? Dacă alunec la duș, nu? Dacă mănânc cu chec. Enec cu chec. Să fie și ea acolo, nu? Să cheme repede ambulanța, să vină ea repede, să-i zică de ce a murit, nu? Pentru că știu că și ea s-a schimbat. Într-o zi ea s-a trezit din somn și am întrebat-o, cum ai dormit? Ai dormit bine? Și ea mi-a răspuns, am visat că am făcut sex cu 5 bărbați. S-a întâmplat. Și a început să mă usture puțin hipocampusul că, ce se așteaptă ea să-i răspund la așa ceva, nu? Oh my God, fată, vreau detalii, spune-mi tot. Ce dracului se așteaptă să-i zic 5 bărbați? Dacă era unul singur, aș fi întrebat-o, cu cine mă înșel în vis, nu? Dar la 5 nu mai contează. Sunt 5 bărbați fără chip în soția mea. Așa că ce mi-a ieșit pe gură a fost, ești ok? Te doare ceva? Ea n-a tras un pui de somn. A tras 5. Nu știu, poate parțial e și vina mea. Că niciodată n-am fost așa prea posesiv, gelos. Că asta am învățat la terapie. Ba, dimpotrivă, mi s-a părut sănătos să o încurajez să flirteze pe la muncă. Că în capul meu, eu m-am gândit așa, că dacă ea face asta în timpul zilei, seara când vine acasă, are chef de puțu-puțu cu mine, nu? Puțu-puțu. Da. Bine, dacă nu doarme pe la o colegă. Astea nu-s ghilimele, sunt picioarele ei superbe. Așa că m-am hotărât să fac cel mai masculin lucru posibil. M-am hotărât să visez și eu că fac sex cu 5 femei pe care le cunosc. M-am gândit o zi întreagă la asta. Cele mai bune să se adune. Și seara am adormit. Dar în vis mi-a apărut una singură, pentru că atât merit. Nu știți. Ba.
Și a fost ok, evident, pentru că e o femeie frumoasă care în timp ce se dezbrăca îmi spunea: Dan, poți să-mi faci orice vrei tu, nu-ți fă griji. Și eu am zis: nu-ți face griji, așa e corect. Și evident că s-a îmbrăcat și a plecat. Pentru că uneori, na, nici la nivel de subconștient nu poți să-ți uzi sugestia, nu? Dar visul a continuat. Ea a plecat și au apărut cei 5 frați ai ei. Toți erau polițiști pe motocicletă. Am crezut că au venit să mă bată, să-mi ducă penisul la secție. Nu, au venit să mă întrebe ce mai face nevastă mea. Că ei sunt niște prieteni vechi. Bine, ce să facă. Mulțumesc, sunteți minunați. La mulți ani.